Salutare! Sunt Marian, sunt în camperul meu, în biroul meu mobil. Știți, foarte mulți dintre cei care mă urmăresc știți că eu am birou mobil în campervanul meu. Sunt într-un camping, taman acum a început un pic să și plouă, așa că e vremea numai bună de făcut un nou video. Cei de la Nightcore m-au contactat să-mi trimită câteva produse să le fac prezentare, așa că am primit acest pachet. Nu este foarte mare, e un colet micuț, ușurel. Nu știu încă ce produse au trimis, dar interesant că a venit curierul până aici la camping. A trebuit să mai stau câteva zile în plus. Am discutat cu curierul și până la urmă a venit și mi l-a livrat aici. Așa că haideți să vedem ce este în acest colet, să vedem ce produse au trimis cei de la Nightcore. Se pot livra produsele și la camping, dacă discutați cu cei de la curierat. Să vedem. Avem aici, cred că e o lampă Nightcore. Este o lampă de veche, de stat afară. Hai să mai vedem întâi ce produse mai sunt. Asta este o lampă de cap, foarte utilă în general în zona de camping. Nightcore 2500 este probabil o lanternă EDC 23. Așa. Și asta este un cred că este un powerbank, cu siguranță. Hai să vedem. Da, cam asta a fost în pachet. Deci sunt 4 produse. Sunt și eu curios să văd cum arată. Am auzit de produsele astea, sincer. Le cunoșteam așa, le mai văzusem la cineva. Da, ăsta este un powerbank micuț. Deja a pornit, s-a activat. Hai să facem o probă, să vedem. Hai să luăm cablul. Ia să vedem, are aici USB, deci este in-out, USB-C, a intrat foarte bine cablul USB-C. Și hai să băgăm telefonul, să vedem dacă încarcă. Da, și mi-arată că încarcă. Aici se vede. Deci ăsta este un powerbank de 5000 de mAh. Foarte micuț. O să ne uităm aici să vedem informațiile. Asta e foarte, foarte ușor. Ia să vedem cât are ca și greutate. Are undeva la 90 de grame. Deci îl iei foarte frumos, l-ai băgat în buzunar și ai plecat, îți poți încărca telefonul. Foarte, foarte bun și foarte interesant treaba asta. Cu siguranță mie o să-mi fie foarte util pentru că e ușurel, îl pot lua după mine, îl pot căra când plec să filmez și așa mai departe. Încarcă inclusiv camera cu care filmez acum. E simplu, îmi place materialul, foarte plăcut la atingere. Are aici buton on-off. Powerbank-ul nu mai spun că e util. Știți că tot timpul se întâmplă să rămânem cu telefonul exact când ne este lumea mai dragă, rămânem fără baterie. Este un powerbank micuț, foarte util și îți poți încărca telefonul sau camera, mai ales că, de exemplu, când mă duc la Düsseldorf sau la Stuttgart și merg prin multe hale, prin cele 10 hale după la eveniment, de multe ori se întâmplă să se ducă bateria, evident, filmând. Și atunci trebuie să mă duc la centru de presă, să stau să mi se încarce camera. Cu acest powerbank micuț am rezolvat această problemă. Mi-ajunge. E foarte ok. Așa, ăsta este powerbank-ul. Hai să vedem ce este aici.
Asta e o lanternă Nitecore EDC 23. Îmi place că este metal. Adică e destul, chiar dacă e așa mică, este destul de greuță. Pare un lucru serios, pare un lucru bine făcut. Are aici un display mic, dar mi se pare foarte, foarte util. Aici are un mufă USB-C pentru încărcare și are și clema asta, dacă o vedeți, se poate agăța la curea în principiu. Are cablu de încărcare USB normal cu USB-C, le vedeți aici, și o curea pentru agățat, să poți să-l agați cumva inclusiv cu această chingă. Da, un lucru foarte interesant. Trebuie să văd ce îmi place cum arată. Aha! Wow! Pare destul de puternic. Este încărcată, am crezut că trebuie pusă la încărcat. Are mai multe puteri de luminat. Are inclusiv modul strobo. Este o lanternă foarte mică, după cum vedeți, intră în palmă, foarte mică, foarte ușoară. Are undeva la 90 de grame și în modul ultra low are 15 lumeni, 39 de ore ține și luminează până la 24 de metri. În momentul low mai apăsăm o dată pe buton și a crescut un pic puterea. În acest moment avem 65 de lumeni, bateria ține 11 ore și luminează până la 50 de metri. Mai apăsăm o dată pe butonul de sus, mergem la 200 de lumeni, deja e mult mai puternic. În acest mod ține evident mai puțin pentru că se consumă mai repede. Producătorul scrie aici 3 ore 45 de minute și că luminează până la 90 de metri. Mergem pe 1100 de lumeni, deja e foarte puternică și aici. Ține doar o oră jumătate și luminează până la 280 de metri, spune producătorul. Aici pe lateral, după cum vedeți, are niște riduri pe stânga și pe dreapta, două zone. Asta ajută să poți să-l ții mai bine în mână, să nu-ți alunece din mână. Asta o să-l țin tot timpul după mine. E foarte, foarte bun. Haideți să vedem mai departe. Asta este, cum am zis, o lampă pentru camping. Se utilizează foarte bine în camping. Asta este Nitecore HA23. 600 de lumeni are și această lanternă de cap. Materiale de foarte bună calitate. Îmi plac materialele din care sunt realizate. Ea se poate pune pe cap și se poate roti, dacă vedeți, în mai multe poziții. Depinde unde ai nevoie să-ți lumineze. Așa. Aici un săculeț în care mai avem o clemă și setul de baterii. De-aia, deci asta merge pe baterii, nu pe USB, nu are baterie internă. Manualul de utilizare. Vorbim de lampa de cap Nitecore HA23. Păi am pus bateriile. Bateriile se bagă aici undeva, e simplu, se dă partea asta jos, e 3 baterii, nu e o problemă. Și are mai multe moduri, inclusiv lumina auxiliară roșie. Această lampă se poate folosi în activități de outdoor, în drumeții noaptea, dacă vrei să alergi noaptea, de exemplu, iarăși e bun în camping, la fel are mai multe puteri și mai multe temperaturi de culoare. Are 3 trepte, o lampă foarte utilă în zona de camping. Adică oricine are nevoie, nu știu, inclusiv când faci seara un grătar, de exemplu, și vrei să n-ai o lumină împrejur, te ajută această lampă de cap. Este foarte comodă.
Da, are, cum am spus, mai multe trepte. În high are 600 de lumeni și funcționează o oră jumătate și luminează până la 132 de metri, așa spune producătorul. În modul de mijloc are 280 de lumeni, evident având lumină mai puțină și consumul ține mai mult, ține 2 ore jumătate, dar luminează doar până la 94 de metri. În varianta low merge cu 100 de lumeni, ține 8 ore și luminează până la 54 de metri. Și asta cred că o să o folosesc destul de mult pentru că e un gadget util în zona de camping. Și ultimul produs este vorba de un, cum am spus, de fapt care l-am scos primul, de această lampă, care este foarte... Să vedem, tot așa, trebuie văzut instrucțiunile. Practic îl agăți, e magnetic ăsta, deci ăsta îl prinzi, o chestie, se prinde magnetic, e foarte interesant și îl agați oriunde. E o lampă, stai seara afară la un pahar de vin, de exemplu, și nu vrei să ai mai lumina, vrei doar așa să fie o chestie mai intimă, îl pornești pe ăsta, Bubble, Nightcore Bubble. Aici avem instrucțiunile. Repet, sunt foarte plăcut impresionat de calitatea materialelor folosite la aceste produse. Vă las în descriere link-urile de unde le puteți achiziționa. Există inclusiv în România site-ul Easy Light, de unde puteți afla mai multe informații, inclusiv să le cumpărați. Abia aștept să le folosesc și să văd cum funcționează. Vă aștept evident și la festivalul RV-Fest, cei care veți dori să participați. Este vorba de 16-18 mai la Homorâciu, în camping Ferma Vieții. E un camping foarte mare, vom avea multe surprize acolo. Voi reveni cu noutăți despre acest festival, pentru că să știți că sunt multe noutăți. Mulțumesc pentru vizualizare, la revedere!